Un băiat a dispărut în timpul unei drumeții de familie în pădure, pierzându-se de pe potecă, în timp ce părinții săi au fost distrași doar pentru o clipă. Întreaga comunitate s-a alăturat căutărilor disperate pe măsură ce se lăsa întunericul și temperaturile scădeau periculos de mult. Dar 8 ore mai târziu, un câine de urmărire antrenat îi conduce pe salvatori la un copac mare din adâncul pădurii, iar ceea ce descoperă acolo le îngheață sângele în vine tuturor. Abonează-te la canal, lasă-ți like-ul și comentează din ce parte a lumii urmărești, pentru că acum îți voi spune cum s-a întâmplat totul. Ethan, de ce nu ți-ai terminat sandvișul? Vocea lui Susan răsună clar în bucătăria largă, umplută cu miros de pâine prăjită și unt de arahide. Ethan se oprește din desenat pe șervețel cu degetul arătător și se uită la mama lui. Nu mi-e foame, spune el încet. Mai sunt 5 minute și vin păsările la geam. Ethan, avem nevoie de energie. Plecăm în mai puțin de 30 de minute, adaugă Susan, tăind mere pentru pachet. În colțul camerei, Mark își strânge rucsacul și verifică atent aparatul foto. Se uită cu un zâmbet spre fiica lui. Emily, ai pus căciula mov? Să nu uiți nici eșarfa, spune el, ridicând din sprâncene. E frig dimineața. Emily dă din cap și își trage eșarfa peste nas, râzând. Vreau să țin de mână cu Ethan tot drumul. Nu vreau să mă pierd, anunță ea hotărâtă. Ethan își ridică ochii spre sora lui și zâmbește larg. Nu te pierzi, Emily, eu te apăr. Dacă vezi o veveriță, să-mi spui prima, da? La masă, Susan pune sandvișuri în cutii colorate și din când în când privește spre ceasul mic de pe perete. Mark, ai verificat vremea? Să nu fie ploaie în cascad, întreabă cu grijă. Tatăl ridică telefonul și citește. Cer senin, soare, vânt slab. Doar că e foarte frig dimineața. Să fim atenți. Între timp, Emily începe să cânte încet, agățată de scaunul mare din lemn. Mami, pot să iau cartea cu animale? Poate vedem urme de vulpe sau urs. Susan vine lângă ea și îi mângâie părul. Cartea e prea grea pentru rucsac, draga mea, dar o să găsim urme împreună pe potecă. Mark bagă cu grijă baterii de rezervă în geanta foto. Se ridică și îi privește pe copii. Astăzi nu suntem la cursă, mergem încet și împreună. Cine nu ascultă regulile nu mai vine data viitoare. Ethan se bosunflă puțin și roade colțul gulerului de la jachetă. Sunt mare, tata. Știu toate regulile. Nu mă pierd. Susan îl îmbrățișează scurt. Nu e vorba doar să fii mare, Ethan. Pădurea e mare și uneori uiți cât de ușor se poate întâmpla ceva neașteptat. Emily sare de pe scaun. Eu promit să stau cu voi. Nu mă joc departe. Și eu, promite Ethan, dar nu foarte convins. Mark îl privește serios. Ethan, vreau să promiți pe bune, fiule. Munții sunt frumoși, dar dacă nu asculți, ne poți speria rău. Băiatul îi întâlnește privirea, apoi privește spre podea. Promit, tata, spune încet. Susan continuă să împacheteze mâncarea, pune și o pungă mare cu stafide pentru drum. Nimeni nu aleargă. Dacă vede ceva interesant, strigă la toți. Și oricine obosește, spune imediat, clar? Emily ridică mâna. Eu vreau să fiu lângă mami. Eu vreau la mijloc, râde Ethan. Așa suntem în siguranță toți. Mark încuviințează. Fiecare are un loc. Susan în față cu Emily, eu la sfârșit cu Ethan. Toți pregătesc repede ultimele detalii. Emily își pune șosete groase cu dungi mov. Ethan își trage jacheta galbenă și începe să sară pe loc. Acum pot merge la munte. Mama își strânge haina lungă, apoi întreabă, ce vrei să descoperi azi, Ethan? Băiatul tresare entuziasmat. Vreau să găsesc o scorbură sau un cuib de pasăre, sau pietre cu forme ciudate, sau poate o veveriță uriașă. Emily îl trage de mânecă. Vreau și eu să văd cuiburi și să culegem frunze colorate. Susan îi mângâie pe amândoi. Azi suntem exploratori, dar regula mare, nimeni nu merge singur printre copaci. Promitem, strigă copiii în cor. Mark se uită la soare prin fereastră. E deja trecut de ora 7. Hai să ieșim. Fiecare ia câte o parte din bagaje. Susan duce sticla cu apă și pachetul cu mâncare.
Mark prinde cu grijă aparatul foto la gât. Copiii țin fiecare de o curea de la rucsac și ies râzând pe ușa mare spre mașină. Pe drum, Emily îl atinge ușor pe Ethan. Crezi că va fi frig tare? Ethan se gândește un pic. Poate la început, Emily, dar când urcăm, o să ne încălzim. Plus, ai văzut jacheta mea galbenă? E ca o mantie de supererou. Emily zâmbește larg. Tu ești supereroul meu. Ethan se înroșește. Mark îi aude și chicotește. Să nu uităm nicio pălărie acasă, anunță el. În munte nu e de joacă cuvântul. Susan verifică portierele, se apleacă spre copii. Aveți grijă la tot ce vedeți. Spuneți dacă nu vă simțiți bine sau dacă vi se pare ceva ciudat. Ethan ridică mâna, ca la școală. Vreau să notez tot ce văd în carnețelul meu. Emily poate desena. Mark deschide ușa mașinii, face semn să urce. Toată lumea gata? Închidem casele, pornim spre aventură. În mașină e agitație. Emily întreabă de povești cu urși, Ethan vorbește despre broaște râioase și șerpi. Susan îi întrerupe calm. Suntem împreună, nu uitați. Orice vedeți, povestim tuturor. Mark oprește pentru o clipă mototul și se uită la fiecare în ochi. Azi nu trebuie să fim viteji sau rapizi. Vreau să fim fericiți și să nu se piardă nimeni. Vreau să fac poze cu toți în aceeași poză, nu lipsă. Copiii râd și îl imită, ridicând mâinile. Nu lipsim, toți împreună. Mașina pornește, străzile liniștite din Salem rămân în spate. Gusul rece al dimineții pătrunde printre scaune, dar înăuntru se simte căldura unei familii unite. Avântul spre munte abia începe, fiecare cu gândul la ce aventuri îi așteaptă, dar toți cu o promisiune simplă: să rămână aproape, orice ar fi. Mașina merge încet pe drumul care duce spre munții Cascade. Aerul este rece, iar geamurile se aburesc ușor de la respirația caldă a celor patru. Susan deschide puțin fereastra din față și lasă vântul să aducă miros de pin și pământ ud. Emily își lipește fruntea de geam și privește cum copacii trec pe lângă ei. Ethan, vezi pădurea aceea? E așa de mare, șoptește ea. E pădurea adevărată? Da, cred că da, răspunde Ethan entuziasmat. Acolo mergem, printre copacii aceia înalți. Poate descoperim și urme de animale. Susan zâmbește din față. În munții Cascade sunt multe animale, dar dacă stăm pe potecă, nu ne întâlnim cu niciun urs sau coiot. Voi să fiți atenți la tot ce vedeți. Păsări, frunze colorate, ciuperci. Mark ține volanul cu o mână și ridică ochii spre oglindă. Ethan, îți amintești ce tip de copaci crește aici, în Oregon? Ethan încearcă să-și amintească. Își roade un pic unghia. Braz și pini. Și mai mulți arțari, nu? Exact, spune Mark. O să vedem și stejari. Frunzele lor sunt mari și galbene toamna. Emily trage de fermoarul rucsacului. Vreau să găsesc o frunză roșie. Mama, îmi pui una în carnețel dacă o găsim? Susan se uită înapoi. Da, Emily, o uscăm acasă și o păstrăm pentru amintire. Pe măsură ce urcă pe drum, copiii pun multe întrebări. Ethan deschide o revistă mică, cu poze cu păsări. Tata, dacă vedem un vultur, pot să-i fac poză cu telefonul tău? Numai dacă nu te apropii prea mult, răspunde Mark râzând. Nu uiți regula mare, rămâi mereu cu noi. Ethan dă din cap, dar se uită iar pe fereastră, căutând umbre pe cer. După câteva minute, Susan le arată spre un indicator pe marginea drumului. Uite, scrie aici, traseu spre North Falls. Acolo vom lăsa mașina și începem să mergem pe jos. Emily își strânge păturica mov în brațe. Cât mergem pe jos, mama? E departe? Susan se gândește. Nu e chiar aproape. Poate o oră, dar o să facem opriri. Dacă vă e sete sau obosiți, spuneți. Ethan deschide larg ochii. O oră întreagă pe potecă înseamnă că putem vedea multe animale. Doar dacă pășim liniștiți, spune Mark. Animalele fug dacă e gălăgie. Drumul se termină într-o mică parcare, unde sunt doar câteva mașini. Toți coboară. Aerul e mai rece decât se așteptau. Mark le aranjează căciulile pe cap. Susan le verifică fermoarele la jachete. E timpul să pornim, anunță ea liniștită.
Copiii calcă pe frunze ude și simt cum se afundă ușor. Ethan se apleacă și ridică o ghindă. O păstrez pentru noroc. Emily râde și găsește o ramură mică. Și eu o iau pe asta. Uite, seamănă cu un baston mic. Mark aprinde aparatul foto. Haideți, stați aproape. Vreau să vă fac o poză la început de traseu. Toți se strâng unul lângă altul. Suzanne îi îmbrățișează pe copii, Mark face poza, apoi pune aparatul la loc. Pornesc încet pe cărarea mărginită de mușchi și rădăcini groase. Ethan merge în față, dar își amintește și se uită mereu înapoi la familie. Cine găsește prima pasăre? Întreabă el jucăuș. Emily se uită atent în copaci. Uite, acolo e una, sus, e albă cu gri. Susan zâmbește. E o mierlă, Emily. Bravo! O să mai vedem multe. Ethan se apleacă pe lângă o tufă. Cred că aici sunt urme de iepure. Mark vine lângă el și se uită. Ai dreptate. Uite, urmele mici și rotunde. Să nu atingi nimic fără să ne întrebi, Ethan. Băiatul încuviințează și face un desen în carnetul lui. Scriu despre iepure. Pe drum, familia povestește despre natura din Oregon. Suzanne le explică ce ciuperci sunt otrăvitoare. Mark arată un mușchi verde și spune cum păstrează umezeala în pădure. Natura are reguli. Trebuie să înveți să le cunoști, spune el. Ethan e atent la orice zgomot. Ascultă frunzele, pasărea din depărtare, pașii Emiliei. Tata, de ce trebuie tot timpul să păstrăm traseul? Mark răspunde simplu. Pentru siguranță, uneori în pădure poteca e făcută ca să nu te pierzi. Dacă pleci de pe ea, e ușor să nu mai știi încotro să mergi. Emily pune și ea o întrebare. Dacă cineva se pierde, ce trebuie să facă? Susan o privește cald. Stă pe loc și strigă după ajutor. Părinții sau salvatorii te caută. Să nu pleci niciodată din loc dacă nu vezi unde e poteca. Ethan își apasă rucsacul pe spate și spune hotărât. Nu mă pierd, promit. Mark îl privește cu atenție. Curajul e bun, Ethan, dar și ascultatul regulilor e foarte important. Merg o vreme în liniște, ascultând zgomotul vântului printre frunze. Emily alege frunze colorate și le dă mamei să le pună la păstrare. Ethan notează în carnet fiecare animal sau pasăre pe care o vede. Poteca urcă ușor printre copaci înalți. Se apropie de o poiană deschisă, unde lumina soarelui cade drept peste iarbă și pietre. Aerul miroase a umed și a pin. Mark îi face semn lui Ethan. Hai, stai puțin, să luăm o pauză. Aici e loc frumos pentru o poză. Copiii râd, Emily îl ia de mână pe fratele ei și se așează pe o piatră plată. Suzanne scoate o sticlă de apă și îi dă Emiliei, apoi umple un capac pentru Ethan. După ce bem apă, mergem mai departe, spune încet ea. Ethan își mișcă picioarele nerăbdător și se uită spre marginea poienii. Parcă vrea să vadă ce se ascunde între tufișuri, acolo unde umbrele sunt mai dese. Familia Parker nu știe încă ce aventuri îi așteaptă puțin mai departe, în pădurea tăcută. Ethan se ridică de pe piatra unde s-a odihnit și se sprijină în picioare, încă plin de energie. Privește printre tufișuri, foarte atent la orice mișcare, iar ochii îi luminează când vede ceva printre frunze. Mami, cred că am zărit o veveriță, șoptește el entuziasmat. Suzanne îi zâmbește și îi aranjează gluga la jachetă. Poate se joacă în copacii aceia, spune ea. Dar nu alerga, Ethan, trebuie să rămâi lângă noi. Emily își lipește mâinile de genunchi și se uită acolo unde se uită fratele ei. Și eu vreau să văd, spune cu voce mică. Poate găsim și o pană frumoasă. Mark începe să caute unghiul potrivit pentru o nouă fotografie, stând cu spatele la copii. În timp ce Suzanne caută pachetul cu sandvișuri în rucsac, Emily găsește lângă piatră o rocă mică, cu o formă neobișnuită. Uitați, am găsit o piatră ca o inimă, strigă Emily. Tati, fă-mi poză cu ea. Mark se apropie, se apleacă și pregătește aparatul foto. Stai nemișcată, Emily, spune el. E frumos că ai găsit ceva special. Pe când Mark se concentrează la poză, Ethan vede din nou veverița printre copaci. Animalul are coada stufoasă și sare iute de pe o creangă pe alta. Ethan nici nu-și dă seama când pașii lui îl poartă din ce în ce mai departe de familie. Trebuie doar să mă apropii, încet. Poate reușesc să mă uit mai bine la ea, șoptește băiatul,
pornind încetișor pe lângă tufiș. Nu spune nimic părinților, simte că are timp suficient să vadă unde merge și să se întoarcă repede. Veverița fuge însă tot mai departe, în zone mai umbrite. Picioarele lui Ethan se scufundă în frunze umede, iar pașii îl duc printre copaci mari, unde lumina pătrunde greu. Uită pentru o clipă că familia nu mai e lângă el. Între timp, Susan se uită la ceasul din buzunar și strigă spre copii. Emily, Ethan, veniți să mâncăm un sandwich. Emily se ridică repede. Vin imediat, mami. Uite piatra, pun-o tu în rucsac. Mark se apropie cu aparatul foto și întreabă, unde e Ethan? Emily dă din umeri. Era aici, lângă mine. A văzut o veveriță și parcă voia să se uite la ea. Susan se ridică brusc și privește împrejur cu grijă. Ethan, unde ești? Nu mai ai voie să pleci fără să spui. Niciun răspuns. Mark își cheamă fiul cu voce calmă, dar hotărât. Ethan, hai înapoi, mâncăm acum. Frunzele foșnesc ușor, dar nu se vede niciun băiat. Emily se uită în jur, devine neliniștită și se ține de mâneca lui Susan. Poate s-a dus să caute veverița, întreabă ea speriată. Nu avea voie să plece, șoptește Susan, încercând să nu se panicheze. Mark, hai să mergem puțin să-l căutăm. Mark se uită atent la urmele din iarbă. Rămâneți aici cu Emily, merg doar eu 5 minute puțin mai departe. Însă Susan nu e liniștită. Nu, mergem cu toții, nu ne despărțim. Emily începe să plângă. Nu vreau să fie Ethan singur. Mark încearcă să nu arate că este îngrijorat și vorbește cu voce blândă. O să-l găsim repede, sigur nu a mers prea departe. Ethan, dacă ne auzi, răspunde. Te rog. Ethan merge tot mai adânc printre copaci, cu ochii după veveriță. La un moment dat, animalul dispare, iar băiatul se oprește scurt. Se uită în jur și vede că nu mai recunoaște deloc locul. Copacii sunt mai deși, tufișurile mai dese, nu mai vede nici poteca, nici familia. Dintr-o dată simte o teamă rece. M-am îndepărtat prea mult. Înghite în sec și își strânge rucsacul cu mâinile. Poate dacă mă întorc repede, încă îi văd. În timp ce încearcă să găsească calea înapoi, vede doar trunchiuri groase de copac și umbre. Inima îi bate repede. Strigă încet, sperând că părinții îl vor auzi. Mami, tati, Emily? Din cealaltă parte a poienii, Susan strigă tot mai tare. Ethan, hai acasă, nu glumi cu noi. Mark merge de-a lungul marginii poienii, cu privirea atentă la orice urmă. Emily stă aproape de mama ei și plânge silențios, șoptind. Mi-e dor de Ethan. De ce nu răspunde? Susan o cuprinde pe Emily în brațe. E bine, draga mea, doar că s-a jucat și a uitat să stea pe potecă. Îl găsim. După minute lungi de căutare, frunzele nu se opresc din foșnit. Mark și Susan se întâlnesc din nou în marginea poienii, goi de glas. Nu răspunde, susură Susan. Poate s-a ascuns și nu ne aude? Mark încearcă să rămână calm. Împărțim zona. Îl căutăm cu voce tare. Dacă nu-l găsim curând, sunăm la ajutor. Ethan stă ascuns în spatele unui copac gros, uitându-se la rucsac și la drumul necunoscut. Nu trebuia să plec, șuieră el speriat. Poate dacă aș fi strigat mai tare, teama îi crește în piept. Pădurea e liniștită acum, doar vântul se joacă printre crengi. Ethan știe că trebuie să stea pe loc și să strige, dar picioarele lui vor să fugă înapoi la familie. În poiană, Susan scoate telefonul și se uită la Mark hotărâtă. Dacă nu-l găsim în 10 minute, sun chemarea la poliție. Nu risc să-l pierdem pe Ethan. Mark aprobă și își strânge pumnul. Nu mai pierdem pe nimeni. Mergem încet, strigăm și nu cedăm. Pădurea îi cuprinde ușor, fiecare cu teama lui, fiecare ascultând după orice sunet. În aerul rece, frica începe să crească printre umbrele copacilor, iar timpul parcă se mișcă mai încet ca oricând. Susan ține telefonul strâns și cu voce tremurată formează numărul de urgență. În timp ce sună, Mark continuă să strige. Ethan, hai, răspunde! E timpul să ne întoarcem. Emily se agață de geaca mamei și o privește speriată, cu obrajii umezi de lacrimi. Susan încearcă să vorbească liniștită la telefon. Sunt Susan Parker, suntem în pădure, aproape de North Falls. Băiatul meu, Ethan,
S-a pierdut. Are 11 ani. Îl căutăm, dar nu răspunde. Vă rog, trimiteți ajutor. La celălalt capăt, operatorul vorbește calm. Doamnă, vă rugăm, stați într-un loc ușor de recunoscut. Echipa de poliție și voluntari vine spre dumneavoastră. Nu vă îndepărtați. Susan răspunde încet, da, așteptăm aproape de poiană. Mark vine lângă ele cu fața încordată. Au spus când ajung. Susan își freacă palmele. Au zis că în cel mult 30 de minute ajung. Vin și voluntari din Salem. Vin și cu un câine de salvare. Emily plânge încet. Mami, Ethan este departe? Nu cred, draga mea, dar pădurea e mare, trebuie să fim curajoși. Timpul trece greu. Mark și Susan continuă să strige, ascultă cu atenție fiecare foșnet. Deodată, dinspre drum, se aud voci și pași mari pe frunze. Familia Parker strigă o voce puternică. Susan răspunde imediat. Aici, aici suntem. Se apropie un polițist în uniformă, cu chip serios și privire blândă. Alături de el vine un câine ciobănesc german cu lesă scurtă. Polițistul se prezintă. Sunt ofițerul Bill Monroe. El e Max, câinele nostru. Am venit să vă ajutăm. Mai vin câteva echipe, Mark îi strânge mâna. Vă rog, nu știm unde s-a dus. A alergat după un animal. Nu a mai răspuns. Ofițerul Bill îl ascultă pe Mark și notează repede în carnet. Cum era îmbrăcat Ethan? Susan răspunde fără să clipească. Purta jachetă galbenă, blugi albaștri, ghete negre și o șapcă albastră. E subțire, ochi căprui, păr șaten. Nu avea nimic altceva la el, doar un rucsac mic. Bill se apleacă către Max și îi dă să miroase o bluză a lui Ethan, scoasă din rucsacul Emiliei. Max, caută-l pe Ethan! Caută, băiete! Câinele adulmecă ușor, dă din coadă și pornește hotărât spre marginea pădurii. Ofițerul Bill strigă peste umăr. Stați aici, nu vă împrăștiați. Vin și alți voluntari. Vreau să vă aduc copilul cât putem de repede. Susan privește cum Max și Bill dispar printre copaci. Emily se lipește mai tare de mama ei. E frig, mami. Crezi că lui Ethan îi e frig? Susan îi pune căciula pe cap și își strânge copila la piept. O să fie bine, Emily. Câinele Max e foarte bun. Îl va găsi mai repede decât noi. În acel timp, la marginea pădurii apar alte câteva mașini. Coboară oameni cu veste reflectorizante, unii au lanterne, alții cară pături sau truse mici de prim ajutor. Un bărbat cu părul sur vine spre Mark. Sunt John, vecinul dumneavoastră. Vine și soția lui Ethan, profesoara lui, îi știe vocea. Noi formăm un grup, mergeți cu poliția și cu ceilalți. Voi sta cu soția și fetița aici. Mark îi mulțumește. Nu pot sta pe loc, trebuie să ajut și eu. Dar vă rog, aveți grijă de ele. Susan îl prinde pe Mark de mână și șoptește. Să nu te pierzi și tu. Nu, promit, spune el. Mă voi ține de grup. Emily se uită în ochii mamei ei. Dacă îl găsesc, strigă tare către mine, te rog, mami. Susan o sărută pe frunte. Sigur, iubita mea. Echipele de voluntari se adună și polițiștii împart zonele unde să caute. Fiecare are lanternă, fiecare strigă pe rând. Nu mergeți singuri, mergeți în 2 sau 3. Nu alergați, rămâneți calmi, explică ferm un polițist. Susan, John și profesoara rămân cu Emily aproape de poiană, în timp ce Mark merge cu unul din grupurile de căutare. Toată pădurea răsună de numele lui Ethan. Ethan, Ethan Parker, unde ești? Răspunde-ne. Lumina scade încet, aerul e și mai rece, crengile ude alunecă sub bocancii căutătorilor. Max adulmecă solul cu grijă și Bill îl urmează la câțiva metri în spate, cu lanterna aprinsă. Susan se roagă în gând și îi ține mâna Emiliei strâns. Doamne, ajută-ne să-l găsim repede. Emily oftează încet. Mami, mi-e dor de el. Vreau doar să fie acasă. Susan îi șterge lacrimile cu mâna. Și eu vreau, draga mea. Toată lumea îl caută. Voluntarii se adună din nou după un timp, obosiți, cu fețele îngrijorate. Încă nu l-am găsit, spune un tânăr voluntar. Dar nu ne lăsăm. Continuăm căutarea. Mark întreabă repede. Max, a găsit vreo urmă? Bill dă din cap încet. Max merge pe o urmă, dar e slabă. Mai încercăm spre partea de nord, acolo nu s-a uitat nimeni. Noaptea începe să cadă peste pădure, dar lanternele luminează printre ramuri.
Fiecare pas contează, fiecare glas răsună plin de speranță că Ethan va fi găsit. Susan își privește fetița, obosită și cu ochii roșii de la plâns. O cuprinde cu o pătură adusă de un vecin. Rămâi la mine, Emily. Suntem amândouă aici, pentru Ethan. Tăcerea pădurii este spartă doar de voci și lătratul câinelui Max. Frica și speranța merg împreună, fiecare așteptând, fiecare rugându-se ca într-o clipă să se audă glasul pierdut al lui Ethan. Max adulmecă pământul ud, mergând încet printre copacii mari. Ofițerul Bill îl urmărește atent, cu lanterna aprinsă. Luminile grupurilor de voluntari se văd printre ramuri, fiecare căutând cu glas tare. "Hai, Max, găsește-l pe Ethan!" șoptește ofițerul. Max dă din coadă, apoi se oprește, adulmecă o frunză, merge puțin mai spre nord. Mark merge aproape de Bill, privind la cărarea noroioasă. "Vedeți ceva?" întreabă Mark cu voce scăzută. Bill dă încet din cap. "Nu încă. Dar Max lucrează bine, simte mirosuri pe care noi nu le simțim. Să avem răbdare." Grupul merge ușor, atenți la fiecare sunet. Se aud pași, voci, dar niciun semn de Ethan. Vântul aduce miros de pământ rece. Se face din ce în ce mai frig, iar Mark își strânge jacheta. În altă parte a pădurii, Susan și Emily ascultă. Emily șoptește: "Mami, dacă Ethan plânge, nu poate nimeni să îl audă?" Susan o ia în brațe. "Dacă plânge, Max sigur îl va găsi după miros și noi nu plecăm de aici, orice ar fi." Un voluntar, Mike, se alătură grupului lui Bill. "V-am adus baterii pentru lanternă și apă. E tot mai frig. Cât timp continuăm căutarea?" Bill răspunde calm: "Cât este nevoie? Avem oameni, avem lanterne, nu plecăm fără copil." Max se oprește brusc lângă un trunchi de copac gros, linge o ramură și adulmecă adânc, apoi merge violent către deal. "Poate a trecut pe aici," spune Mark cu speranță. Bill ridică lanterna și caută urme. În noroi se vede o urmă mică de pantof. "E o urmă de copil, poate e a lui Ethan. Să mergem mai departe, dar încet," spune Bill. Voluntarii se adună și formează o linie, să nu rateze nicio urmă. Strigă numele lui Ethan, iar Max adulmecă pe sub crengi, cu labele ude. Pe măsură ce timpul trece, lumina se stinge printre copaci. Unul dintre polițiști, Lisa, anunță prin stație: "Temperaturile scad sub 5 grade. Toți trebuie să fie atenți la semne de frig. Dacă găsim haine de copil, anunțați imediat." Mark întreabă cu glas aproape stins: "Oare poate rezista Ethan atât de mult în frig?" Bill îi pune o mână pe umăr: "Dacă găsim repede, cu siguranță. Max a mai salvat copii și înainte. Să nu ne pierdem speranța." Max latră scurt și trage înainte. Bill îl urmează, iar grupul mărește pasul. Un voluntar vede o sticlă mică de apă, pe jumătate goală, căzută lângă o piatră. "Asta e din rucsacul lui Ethan?" întreabă Mike, arătând sticla. Mark o recunoaște. "Da, e a lui. A avut 2 sticle mici, am pus eu în rucsac." Bill vorbește la stație. "Avem semne clare. Max conduce spre nord, am găsit sticlă de apă. Toate echipele, atenție pe direcția nord." Max se oprește în fața unei mici pante, unde pământul e umed și lunecos. Linge iarăși urmele de pe jos. "Poate a încercat să urce aici," spune Lisa. Mark urcă atent, sprijinindu-se de crengi. Găsește o șapcă albastră. "E șapca lui Ethan," strigă el, aproape în lacrimi. Bill pune mâna pe umărul lui Mark. "E semn bun, mergem pe drumul corect. Să fim cu ochii în patru." Max latră tare, trage din lesă și se duce rapid spre o zonă cu mulți copaci și pietre. Toți aleargă după el. Din spate încă se aud voci, dar nimeni nu se oprește. În același timp, Susan și Emily primesc vestea la stație de la un polițist. "Am găsit șapca și sticla lui Ethan. Suntem pe urmele lui. Nu vă mișcați de acolo." Susan își strânge și mai tare fetița la piept. "Îl găsesc, Emily, sigur îl găsesc." Emily începe să zâmbească printre lacrimi. "Max nu greșește niciodată, nu-i așa, mami?" "Nu, Max nu greșește și toți oamenii vor doar să-l aducă acasă pe Ethan." Max traversează un pârâu mic, sare peste crengi și începe să latre tot mai tare. Bill strigă: "Max a prins un miros puternic. Să fim cu grijă,
Zona e alunecoasă. Mark simte inima cum îi bate tare. Urmează pas cu pas câinele și polițistul, trecând cu greu peste noroi și pietre ude. Voluntarii îi urmează pe rând. Bill se oprește, ascultă. Din față se aude un lătrat și un sunet slab, ca un plâns. Cred că e cineva, strigă Mark, aproape fără aer. Max dispare după un trunchi mare, iar Bill și Mark se repet după el. Restul voluntarilor țin lanternele ridicate, depășesc rădăcini ude și crengi căzute. În pădure, noaptea crește. Frica nu-i lasă să stea pe loc, dar curajul îi împinge înainte. Susurul unui pârâu, pași grăbiți, voci amestecate. Toți caută semnul care să le amintească faptul că speranța nu se termină. În acel întuneric rece, fiecare clipă e prețioasă. Fiecare strigare e încărcată cu dorința ca Ethan să fie găsit viu și sănătos. Max trece printre copaci cu pași repezi, lătrând scurt. Ofițerul Bill aleargă după el, cu Mark aproape în spate. Sunetul unui plâns slab vine de undeva din față, printre ramuri. Lanterna lui Bill se mișcă stânga-dreapta, căutând printre umbre. Ethan, strigă Mark cu voce tremurată. Lătratul lui Max răsună mai tare, în timp ce sare pe lângă un trunchi mare de copac. Pământul este ud, iar voluntarii vin din urmă, luminați de lanterne. Max, găsește, spune Bill, încurajator. Max se oprește lângă o cascadă mică, ascunsă de crengi și stânci. La baza unui copac gros, vezi o formă mică, ghemuită. Mark se apropie încet. Ethan, tu ești? Băiatul ridică încet capul. Fața lui e murdară, ochii plini de lacrimi. Își strânge genunchii la piept și tremură de frig. Max se apropie de el, îi linge mâna și îi dă nasul în palmă. Max, am știut că vii, spune Ethan cu glas stins. Mark cade în genunchi lângă băiat. Îl cuprinde în brațe și îl ține strâns. Ethan, sunt aici. Ai ascultat. Nu te-ai mișcat. Ești în siguranță. Ethan oftează adânc. Ochii îi se umplu de lacrimi noi. Mă doare piciorul, tata. Am alunecat și nu mai pot să mă ridic. Bill se apropie și examinează repede piciorul băiatului. Ai o rană, dar nu pare rupt. Ești curajos că nu ai mers mai departe. Mark îi pune jacheta peste umeri și îi șterge fața cu o batistă. Ne-ai speriat foarte tare, Ethan, dar important e că te-am găsit. Max îl linge din nou și își lasă capul în poala lui Ethan. Max m-a găsit primul, zâmbește copilul slab. Am auzit glasuri și am început să plâng mai tare. Bill anunță la stație, copilul e găsit, e viu, ușor rănit la picior. Trimiteți echipa medicală la cascadă. Echipa de voluntari se bucură, unii strigă de fericire, alții aplaudă ușor. Mike, voluntarul cu părul brun, vine cu o pătură și acoperă umerii lui Ethan. Toți din Salem se rugau pentru tine, băiete. O să-ți spună mama ta cât de mult te-a așteptat. Ethan zâmbește slab. Îmi era foarte frig și mi-era teamă să fiu singur. Mark îl ia de mână. Nu ai mai fost singur. Toți te-au căutat și marele Max. În câteva minute vine și mama ta. Bill îi dă un termos mic cu ceai cald. Ia o gură de ceai, Ethan. O să-ți fie mai bine. Salvatorii vin cu targa. Între timp, Susan și Emily aud la stație vocea lui Bill. Susan nu se poate abține și începe să plângă de bucurie. Emily sare de pe bancă și o ia de mână pe mama. L-au găsit, mami. Să mergem la el, să-l strângem în brațe. Polițiștii le conduc prin pădure, pe sub lanterne. Susan aleargă cât poate, Emily vine lângă ea, luând cu grijă fiecare pas peste rădăcini ude. Ajung la cascadă și văd cum Ethan stă în brațele lui Mark, cu Max lângă el. Ethan! Strigă Susan și aleargă spre el, lăsând totul jos. Îl cuprinde în brațe, iar lacrimile îi curg pe obraj. Nu te mai las singur niciodată. Ești tot ce am mai drag, promitem că mă asculți mereu. Ethan oftează ușurat. Îmi pare rău, mami. Îmi pare rău că nu am stat pe potecă. Emily îl strânge cu putere pe fratele ei. Mi-a fost tare frică fără tine. Nimeni nu pleacă legat de mână cu mine ca tine, spune printre sughițuri. Mark îi așează păturica mov pe umerii Emiliei și se apropie de Susan, ținând-o aproape. Suntem toți aici. Am trecut împreună peste asta, spune el simplu.
Echipa medicală ajunge și verifică piciorul lui Ethan. Îi pun un bandaj și îl ridică ușor pe o targă. Îl ducem la ambulanță. Are nevoie să se încălzească și să se odihnească. Nu păreți să aveți nimic grav, Ethan, dar e mai sigur așa. Toți însoțesc ambulanța spre parcare, cu Max alergând bucuros în jurul lor. Oamenii se uită la familia Parker și îi felicită că au trecut peste coșmar. Mike ridică palma spre Mark. Ai o familie puternică, prietene, și un băiat de inimi mari. Mark zâmbește printre lacrimi. Ethan merită tot ce-i mai bun. Mulțumesc că ați venit toți, că nu ați obosit deloc. Susan îi mulțumește lui Bill și îl mângâie pe Max. Fără voi nu l-am fi găsit. Max e un erou adevărat. Bill se uită spre băiat. Ați avut noroc cu toții, dar drumul de mâine pleacă de la ce ați învățat azi. Ambulanța pleacă încet spre spital. Familia urcă înăuntru, ținându-se strâns de mâini. Max privește prin geam și latră scurt, bucuros. Pe drumul către oraș, Ethan închide ochii liniștit. Susan îl ține de mână, Mark îi acoperă picioarele. Emily îi șoptește la ureche. Data viitoare să explorezi doar cu noi. Așa nu se pierde nimeni. Lângă ei, în salonul mașinii, liniștea aduce siguranță după ore lungi de teamă. Afară, Salem așteaptă vestea bună. Iar la spital ușile se vor deschide pentru întreaga familie, mulțumind pentru curaj și noroc. Ambulanța se oprește în fața spitalului din Salem, iar paramedicii deschid ușa cu grijă. Mark îl ia pe Ethan de mână și îl ajută să coboare. Susan coboară prima, păstrând aproape păturica movă a Emiliei, iar Emily ține strâns de rucsacul ei. O infirmieră îi întâmpină la ușă. Numele pacientului? Întreabă ea politicos. Ethan Parker. Are 11 ani, spune Susan. A stat în pădure toată ziua, e ușor rănit la picior, e rece și obosit. Infirmiera le zâmbește. Intrăm direct la control. Urmați-mă, vă rog. Merg pe un hol luminat, cu pereții pictați cu animale. Un medic tânăr îi așteaptă la capătul coridorului. Bună seara, Ethan. Eu sunt doctorul Simmons. Nu-ți fie teamă, hai să ne uităm la piciorul tău. Ethan o privește cu ochi mari, dar nu spune nimic. Îl doare încă, dar știe că trebuie să fie puternic. Mark îl așează cu grijă pe patul din salon. Suntem aici, Ethan. Nu plecăm nicăieri, spune el. Emily vine lângă fratele ei și îi dă păturica mov. Ține asta, îți aduce noroc și căldură. Doctorul Simmons îl examinează cu răbdare pe Ethan. Îi spală piciorul cu atenție, îi pune un pansament nou și îi verifică temperatura. Nu ai nimic grav. Ai fost curajos, Ethan. Ai nevoie de odihnă, multă apă și să stai la căldură. Poți merge acasă în curând. Susan oftează ușurată. Îi mulțumește doctorului, iar Mark îi strânge mâna Emiliei. Avem din nou familia întreagă, șoptește el. După puțin timp, în salon intră John, vecinul lor, și profesoara domnului Ethan, doamna Miller. Au ochii luminați de bucurie și aduc un buchet de flori. Salem e mândru de tine, Ethan. Anunțul că ai fost găsit te-a făcut erou printre copii, spune John zâmbind. Doamna Miller îl îmbrățișează ușor. Ai fost foarte curajos. Toți colegii tăi s-au gândit la tine. Vrei să le trimiți un mesaj? Ethan dă din cap, rușinat, dar zâmbește larg. Le spun doar să nu plece niciodată singuri și să nu uite să stea cu familia. Emily râde. Da, că altfel Max vine la școală să-i aducă pe toți înapoi. Vestea salvării lui Ethan se răspândește repede. Pe telefonul lui Mark încep să apară mesaje. Uite, sunt de la colegii de muncă, de la liceul Emiliei, de la vecini, spune Mark. Toată lumea e fericită. Susan citește un mesaj. Poliția vrea să premieze pe Max. Vor să facă o mică ceremonie la primăria orașului. Suntem invitați. Mark îl mângâie pe cap pe Ethan. Ar trebui ca toți să-i mulțumim lui Max. Fără el, nu știu ce ne făceam. Ethan ridică privirea. Pot să merg la ceremonie? Piciorul meu e încă puțin dureros, dar vreau să fiu acolo. Doctorul zâmbește. Dacă mâine te simți mai bine și nu ai febră, poți merge la eveniment, dar doar dacă asculți și stai la cald peste noapte. Emily se apropie de Mark. Putem face un tort pentru Max, cu felii de carne de pui? Susan râde ușor. Putem face o gustare specială pentru Max. Merită mai mult decât biscuiți.
Când se lasă seara, familia Parker pleacă de la spital. Pe stradă, în fața casei, e lumină la toate ferestrele. Oamenii au pus afișe cu mesaje de "Bine ai revenit, Ethan!" și baloane colorate. John îi întâmpină la poartă. "Am adunat câțiva vecini să sărbătorim întoarcerea ta," spune el. Toată lumea vrea doar o îmbrățișare. Susan coboară din mașină cu Emily lângă ea. Mark îl sprijină cu grijă pe Ethan. Copiii din vecini vin să-l salute pe Ethan. Un băiat îi dă o mașinuță mică, o fetiță îi aduce un desen cu Max și cu familia Parker pe munte. "Sunteți eroii noștri," spune ea cu voce timidă. Mark se uită la toți și vorbește cu glas blând. "Toți cei care ați venit ne-ați salvat. Fiecare strigăt și fiecare pas a contat. Vă mulțumim din suflet." John ridică o cană cu suc. Pentru Ethan, pentru Emily și pentru curaj. Toți aplaudă, iar Susan le aduce sandvișuri și limonadă. Emily povestește cum Max a salvat fratele ei, iar Ethan zâmbește, mai rușinat, dar mulțumit. La sfârșitul serii, Mark închide poarta casei și când rămân doar ei patru în bucătărie, spune: "Nu cred că am fi trecut peste asta fără să fim împreună. Avem noroc cu această comunitate." Susan îl privește. "Și noroc că Ethan a strigat când a trebuit, iar Max l-a găsit." Emily mângâie mâna fratelui ei. "Acum o să stăm mereu împreună, da? Nu vreau să te mai caut vreodată, Ethan." Ethan îi face cu ochiul, iar Mark aprinde lumina slabă din holul casei, simțind liniștea și recunoștința. În acea seară, casa familiei Parker rămâne plină de bucurie, dar noaptea ce urmează aduce pentru Ethan o liniște altfel, cu vise și gânduri noi. Când se lasă liniștea în casa familiei Parker și lumina din bucătărie dispare încet, Ethan se strecoară cu grijă sub pătură. Emily respiră liniștit lângă el în camera mică, iar Susan și Mark stau pe hol discutând încet. Ethan se învârte de pe o parte pe alta. Ascultă fiecare sunet mic din noapte. Pe fereastră vin umbre de la copacii din curte. Închide ochii și vede din nou pădurea. Îi vine să plângă, dar nu vrea să se audă. Dintr-o dată, adoarme. În mintea lui, pădurea pare chiar mai mare, cu arbori înalți și reci. Merge încet cu frunze ude sub bocanci. Din spatele lui, aude voci șoptite, voci care nu sunt ale părinților și nici ale Emiliei. "Ethan, rămâi cu noi. Nu pleca." Ethan începe să tremure, dar nu poate fugi. Vede umbre lungi, vede trunchiul mare de copac unde s-a oprit atunci când s-a pierdut. Simte din nou frigul. Din întuneric ieșeau chipuri neclare, parcă desenate cu creion pe ceață. Se trezește brusc. Pantalonii îi sunt uzi de la transpirație. Îl doare puțin piciorul, dar nu asta îl sperie cel mai tare. O vede pe Emily dormind liniștită, cu păturica ei mov pe față. Șoptește singur: "A fost doar un vis. Nu e nimeni aici, doar eu și Emily." Se ridică din pat și merge către camera părinților. Deschide ușa cu grijă. "Mama, tati, pot să dorm cu voi? Nu-mi găsesc liniștea." Susan luminează blând cu telefonul ei. "Ce s-a întâmplat, Ethan? Te doare piciorul?" Ethan clatină din cap. "Nu, doar că am visat ceva urât. Era ca și cum pădurea nu m-a lăsat să ies. Erau voci, m-au strigat pe nume." Mark se ridică și se apropie. "E doar o amintire, Ethan. Ai trecut printr-o zi grea. Mintea ta încă se teme." Susan îl ia în brațe. "Vrei să dormi aici până te liniștești?" Ethan aprobă din cap. Stă lângă ei, simțindu-se mai bine. Mark îi mângâie capul. "Suntem cu toții acasă acum. Ești în siguranță. Dacă vrei să povestești visul, noi te ascultăm." Ethan oftează adânc. "E greu de spus. Îmi amintesc glasuri care șopteau, era frig și nu găseam drumul. Și apoi apăreau desene ciudate pe copaci, ca niște linii contorsionate. Mă simțeam prins." Susan încearcă să îi explice blând. "Când ești speriat, creierul tău poate inventa imagini și sunete. Pădurea era o necunoscută, dar ai ieșit, ai fost curajos." Dimineața vine încet. Ethan se trezește lângă părinți cu fața în pernă. Susan îi atinge ușor umărul. "Ești mai bine?" Ethan dă din cap, dar nu zâmbește. "Vreau să rămân acasă azi," spune el. "Nu vreau să ies afară."
Mark îi respectă dorința. Stai cu Emily, poate vă jucați liniștiți în cameră. După ce iau micul dejun împreună, Ethan se ridică de la masă și merge spre rucsacul pe care l-a avut în pădure. Scoate un carnețel mic, un creion și o pungă cu un rest de biscuiți. Caută și un buzunar secret și dă peste o hârtie mototolită. O întinde. Pe foaie sunt desenate linii subțiri, forme ciudate ca niște spirale și figuri umane prea subțiri. Desenul nu e al lui. Cheamă pe Mark în cameră. Tata, poți să vii un pic? Am găsit asta în rucsac. Nu știu de unde e. Mark ia hârtia în mână. Privește atent. Nu e scrisul tău, nu-i așa? Ethan clatină. Numero, eu am desenat doar animale și frunze. Asta nu e a mea. Mark se uită preocupat. Poate o fi fost în pădure, pe jos, și a intrat întâmplător în rucsacul tău. Sau poate ai găsit-o, fără să-ți dai seama. Ethan privește desenul cu atenție. Seamănă cu ce am văzut în vis, tata. Ai văzut și tu desene ciudate vreodată în pădure? Mark se gândește. Nu, dar poate cineva a lăsat-o. Uneori oamenii ascund bilețele sau pictează pe copaci. Poate să fie orice. În cealaltă cameră, Emily colorează în liniște. Susan vine cu ceai cald. E totul bine, Emily? Da, dar Ethan pare trist. Nu râde ca înainte, spune Emily îngrijorată. Susan o mângâie pe cap. E normal după o sperietură. Ai grijă de el. Jucați-vă ceva ce îi place. Emily merge la Ethan cu păpușa ei și 2 figurine mici. Hai să inventăm o poveste frumoasă. Facem castel din perne? Da, răspunde Ethan încet, dar nu vreau să mă gândesc la pădure. Susan și Mark discută în bucătărie. Să-i lăsăm să se calmeze. Poate cu timpul visele se vor opri, spune Mark. Susan își pune mâna pe frunte, gânditoare. Dacă nu trece? Dacă e ceva mai mult? Mă sperie desenul acela. Mark ridică din umeri. Poate ar trebui să întrebăm și la poliție dacă știu cine face astfel de desene. Liniștea curții e tulburată doar de vânt și de sunetele din bucătărie. Ethan caută să uite, dar foaia cu desene îl privește de pe masă. Seara se lasă peste cartier, însă pentru familia Parker, liniștea aduce multe întrebări noi. Când se lasă seara, lumina slabă din camera de zi se amestecă cu umbrele copacilor de afară. Mark stă la masă, cu foaia ciudată în față. Susan spală vasele în bucătărie, iar Ethan și Emily se joacă în sufragerie, fără prea mult chef. Dintr-o dată, Mark aude lătratul lui Max dinspre stradă. Sunetul pare mai ascuțit ca de obicei, ca și cum Max ar avertiza pe cineva sau ceva. Mark deschide ușa puțin și ascultă. Max continuă să latre, de parcă ar simți ceva către pădure. Susan intră în hol, îngrijorată. De ce latră Max atât de mult? Nu l-am mai auzit așa niciodată. Mark se uită la ea și ridică din umeri. Nu știu, poate simte vreun animal sau poate vine cineva din cartier. Ethan se apropie de ușă, cu ochii mari. Mami, Max latră mereu când e pericol la poliție? Susan îl privește cu seriozitate. Max e dresat să latre când simte ceva neobișnuit. Dacă latră mult, poate e ceva la marginea pădurii. Emily se ține de mâna fratelui ei. Nu vreau să fie iar ceva rău, spune cu glas mic. Dintr-o dată, telefonul de pe masă sună puternic. Mark îl ridică și răspunde. Alo, Mark Parker la telefon. Vocea de la capătul firului este schimbată, groasă și distorsionată. Pădurea nu-și uită niciodată copiii rătăciți. Mark încremenește. Susan îi vede fața palidă. Cine e? Ce s-a întâmplat? Întreabă ea agitată. Mark răspunde, uitându-se la ecran. Nu a spus cine e, doar a zis că pădurea nu-și uită copiii rătăciți. Apoi s-a închis. Ethan trage aer în piept, simțind din nou neliniștea. Cine a spus asta? Cine știe unde locuim? Emily începe să plângă. Susan își cuprinde copiii în brațe. Nu vă speriați, suntem împreună. Încuiem toate ușile și stăm în casă. Mark apasă pe apelare rapidă și formează numărul poliției din Salem. După câteva secunde, răspunde operatorul. Bună seara, cu ce vă putem ajuta? Am primit un apel ciudat, spune Mark. O voce a spus că pădurea nu-și uită copiii rătăciți.
Avem și un desen găsit la noi acasă, foarte bizar. Operatorul îi liniștește pe toți. Rămâneți acasă. Trimit o patrulă să verifice zona. Dacă se întâmplă ceva, ne sunați imediat. Suzanne se uită pe fereastră, încercând să vadă dacă cineva se ascunde prin curte. Lătratul lui Max se stinge încet, dar liniștea e apăsătoare. Mark pune desenul într-o pungă. Să-l dai poliției, poate știu ei mai multe, spune Suzanne. Ethan stă aproape de Emily. Poate vreun copil face farse, spune încet, dar vocea îi tremură. Mark vine și îi strânge pe toți la masă. Ascultați, nu suntem singurii care am trecut prin ceva ciudat. Mâine vorbesc cu vecinii și cu John. Poate și alții au primit mesaje sau au găsit desene. Suzanne îi atinge mâna. Poate ar trebui să mergem și la primărie, să întrebăm pe polițiști și pe ofițerul Bill. El îl știe bine pe Max și știe multe din Salem. Când se lasă noaptea și copiii merg la somn, Mark și Susan discută pe șoptite în bucătărie. Ți-e teamă, Mark? Da, răspunde el sincer. Nu-mi place că cineva știe detalii despre noi și desenul acela mă sperie. Susan se uită lung la fereastră. Crezi că are legătură cu ce s-a întâmplat cu Ethan în pădure? Mark își trece mâna prin păr. Nu știu, dar nimic nu e normal și nu cred că e doar o farsă. Dimineața, Mark vorbește cu John, vecinul. Acesta îl ascultă atent. Nu am primit apeluri, dar câinele nostru a lătrat mult noaptea trecută. Nevasta mea zice că a văzut pe cineva umblând spre pădure, dar nu a ieșit să verifice. Mark îi arată desenul. Uite, am găsit hârtia asta între lucrurile lui Ethan. E ceva ciudat, nu? John dă din cap. Poate ar trebui să întrebați și la biserică. Uneori oamenii povestesc acolo, poate mai știe cineva ceva. Ethan aude discuția și vine la ușă. Tata, vrei să vin și eu cu tine la poliție? Mark îl mângâie pe cap. Astăzi, mai bine rămâi acasă cu mama și cu Emily. Nu e nevoie să-ți faci griji. Vreau doar să aflu ce se întâmplă. Ethan oftează. Mie mi se pare că pădurea nu vrea să fiu departe. Mi se pare că uneori aud voci și când stau la fereastră. Susan îl ia în brațe. Aici ești în siguranță. Dacă mai auzi ceva, să vii imediat la noi. După prânz, echipa de la poliție vine la ușa familiei Parker. Ofițerul Bill intră cu Max, care dă din coadă bucuroasă. Am venit să preluăm desenul și să vorbim despre apel, spune Bill. Nu lăsați copiii singuri zilele astea. Rămâneți cu ei cât mai mult în casă. Mark înmânează punga cu hârtia. Mulțumesc, Bill. Nu am mai trecut niciodată prin așa ceva. Bill dă din cap. O să aflăm cine stă în spate. Max e aici să vă liniștească. Câinele vine lângă Ethan, se lasă mângâiat și se uită atent în ochii lui. Ești curajos, spune Bill. Și oricine a vrut să sperie familia ta trebuie să știe că nimeni nu e singur la Salem. Ethan zâmbește slab, dar se simte mai bine cu Max, aproape și promisiunea lui Bill. În liniștea de după amiază, familia se strânge din nou la masă, gândindu-se la misterul pădurii și la cât de important e să fie împreună. După ce poliția pleacă și Max se așează blând la poarta casei, Mark se uită lung la soarele de după amiază care intră pe fereastră. Susan pregătește o supă caldă pentru toți, iar Ethan și Emily stau aproape, fără să se despartă. Mark se ridică și spune simplu, trebuie să aflăm mai multe despre pădure. Nu vreau să trăim cu teamă. Susan dă din cap. Ai dreptate. Poate bătrânii orașului știu povești sau au auzit alte lucruri. Emily se uită cu emoție la fratele ei. Ethan, vrei să mergem toți patru până la biblioteca din Salem sau să vorbim cu doamna Miller, profesoara ta? Vreau să vin, spune Ethan încet. Vreau să știu de ce pădurea mi-a vorbit așa în vis, iar desenul acela mă sperie. După prânz, familia Parker se îmbracă bine și pleacă spre oraș. Mark ține mâna Emiliei. Suzanne îl sprijină pe Ethan, ca să nu forțeze piciorul rănit. Când intră în biblioteca veche din Salem, îi întâmpină doamna McCarthy, bibliotecara. Are peste 70 de ani, păr alb și ochi calzi. Bună ziua, dragilor! Cu ce vă pot ajuta azi? Mark e politicos. Căutăm informații despre pădure, despre munții Cascad, desene ciudate și povești cu copii care s-au pierdut.
S-a întâmplat ceva cu fiul nostru. Doamna McCarthy îi privește atent. Pădurea Cascade are multe istorisiri, de pe vremea bunicilor mei. Unii spun că sunt locuri unde trebuie să-ți vezi de drum, să nu te abați. Au fost și alți copii pierduți în trecut, dar au fost găsiți la timp. Susan întreabă: știți ceva despre simboluri sau linii desenate pe copaci sau pe foi ascunse? Bibliotecara oftează. Acum mult timp, un grup de tineri făcea vânători de comori în pădure. Lăsau semne pentru a nu se pierde. Unii ziceau că cine găsea semnul trebuia să urmeze o cale sigură spre casă. Dar alții credeau că desenul îi ducea în cerc. Niciun semn nu avea aceeași formă. Un singur băiat a povestit că a auzit voci ciudate atunci când s-a rătăcit, însă nu a mai vrut să meargă acolo niciodată. Ethan ascultă atent. Eu am visat acele voci și chiar le-am auzit. Și pe foaie era desenul, ca în vis. Doamna McCarthy îi simte teama. Nu vă fie frică. Pădurea nu e rea. E veche, plină de mistere, dar nu vrea rău nimănui. Doar ne amintește să fim atenți, să nu uităm unde ne este casa. Emily își ia fratele de mână. Atunci noi o să ne ținem toți de mână, mereu. Mark îi zâmbește bibliotecarei. Mulțumim pentru ajutor. Vom ține totul minte. În drumul spre casă, Susan vrea să vorbească și cu alți oameni. Se întâlnesc cu domnul John, vecinul vârstnic, pe o bancă în parc. Domnule John, ați auzit vreo poveste din pădure, cu desene sau copii rătăciți? John oftează. Când eram copil, părinții noștri ziceau să nu mergem adânc în Cascade. Se auzea că unii copii au văzut umbre și chipuri printre copaci. Mulți nu vorbeau, doar se speriau. Dar de fiecare dată erau găsiți. Comunitatea era mereu unită. Desene găseau mereu, dar niciodată nu s-a întâmplat ceva rău. Ethan se uită la Mark. Tata, poți să păstrezi desenul meu și să-l arătăm la poliție dacă o să fie nevoie iar? Da, promit, spune Mark. Niciun secret nu va rămâne nespus. Vom proteja familia. Seara, după cină, stau la masă toți patru. Mark pune mâna pe mâna lui Susan. De azi înainte, nimeni nu mai merge singur nicăieri, fie că e munte sau parc. Vom avea grijă unul de celălalt, orice ar fi. Susan îi privește cu drag. Vreau ca voi să spuneți mereu ce simțiți. E bine să fim sinceri când ne e frică sau avem întrebări. Emily zâmbește. Eu sunt curajoasă dacă stăm toți la un loc. Ethan răspunde simplu. Și eu vreau să nu ascund nimic. Dacă mai aud ceva sau visele nu dispar, vă spun. Mark ridică privirea spre fereastra bucătăriei, acolo unde luna luminează slab. Familia și prietenii, comunitatea și bunătatea sunt mai tari decât orice mister. Emily îl strânge de gât pe Ethan. Ești cel mai bun frate. Tu, eu, mami, tata și chiar Max suntem puternici. Râsetele liniștesc casa. Mark încuie ușa și verifică ferestrele, Susan îi acoperă pe copii, iar Ethan adorme cu gândul că nu mai e singur. Liniștea revine încet în familia Parker. Nopțile nu mai sunt la fel de reci, iar prietenii și vecinii promit să se ajute mereu. Fiecare știe că împreună pot învinge orice teamă, iar adevărul iese la iveală atunci când nimeni nu e lăsat singur.